Unitatea 2. Armonizarea la nivel național a legislației Uniunii Europene privind poluanții toxici cuprinde, în prima parte, o prezentare simplificată a legislației naționale, europene și internaționale, a legăturii dintre acestea și a modului de aplicare și interpretare, utilizând noțiuni generale de drept și reguli de armonizare. Aceasta, deoarece legislația aferentă unui domeniu de interes nu reprezintă doar o simplă înșiruire de acte normative, ci un corp complex cu o anumită structură și un anume mod de interpretare și aplicare. În partea a doua vor fi explicate trimiterile legislative de transpunere a directivelor Uniunii Europene indicate în unitatea 1. În ceea ce privește legislația națională, aceasta poate proveni de la cele două puteri în stat, puterea legislativă și puterea executivă. Puterea legislativă, Parlamentul, emite acte normative care reglementează la acest nivel drepturile și obligațiile cetățenilor și a persoanelor juridice în toate domeniile, inclusiv protecția mediului și a sănătății umane. Prin intermediul puterii executive a statului, a actelor normative emise de acestea, se pun în executare și aplicare drepturile și obligațiile enunțate în actele emise de puterea legislativă. Legislația Uniunii Europene reprezintă un corp de acte normative care formează dreptul comunitar. Aceste reglementări au emitenți suprastatali, Parlamentul European, Comisia Europeană, Consiliul European, având o forță juridică superioară actelor normative naționale, acceptată în mod democratic în baza unei anumite proceduri. În conformitate cu Tratatul de Constituire a Uniunii Europene și cu Constituțiile statelor membre, prevederile tratatelor și reglementările comunitare cu caracter obligatoriu au prioritate față de dispozițiile contrare din legile interne. Regulamentul, directiva și decizia. Reglementările comunitare care nu au caracter obligatoriu sunt recomandarea și avizul. Toate aceste 5 reglementări constituie dreptul secundar al Uniunii Europene. Regulamentul are aplicabilitate generală, este obligatoriu în toate elementele sale și se aplică direct în toate țările, fără a necesita transpunerea în legislația națională. Efectele sale juridice sunt obligatorii simultan, automat și uniform în toate legislațiile naționale. Directiva este un instrument flexibil, utilizat în principal ca mijloc de a armoniza legile naționale. Directiva le impune statelor membre ale Uniunii Europene să atingă un anumit rezultat, dar le lasă libertatea de a alege cum îl vor atinge. După adoptarea la nivelul Uniunii, directiva este transpusă, apoi, de state în legislația lor națională în vederea aplicării. Directiva este obligatorie pentru țările destinatare cu privire la rezultatul care trebuie atins, lăsând autorităților naționale o competență în ceea ce privește forma și mijloacele. Trebuie menționat faptul că actele normative indicate ca transpunere diferă ca număr și conținut de la un stat la altul, ca urmare a faptului că directiva presupune armonizarea legislației naționale cu cerințele sale prin metodele considerate optime de către legiuitorul național. Când se verifică armonizarea, se pot regăsi și trimiteri la acte normative anterioare directivei, existând posibilitatea de a se invoca o reglementare națională anterioară ca îndeplinind cerințe impuse de directivă. În cazul în care o țară nu transpune o directivă, Comisia poate iniția proceduri privind încălcarea dreptului Uniunii Europene și poate introduce o acțiune împotriva țării respective în fața Curții de Justiție a Uniunii. Neexecutarea hotărârii acesteia poate duce la o nouă condamnare, aceasta putând genera sancțiuni.
În principiu, directiva produce efecte numai din momentul transpunerii sale. Cu toate acestea, Curtea de Justiție a Uniunii consideră că o directivă care nu este transpusă poate produce anumite efecte în mod direct în cazul în care transpunerea în legislația națională nu a avut loc sau s-a efectuat incorect, prevederile directivei sunt necondiționate și suficient de clare și de precise, sau prevederile directivei acordă drepturi persoanelor fizice. Decizia reprezintă un act juridic cu caracter obligatoriu, cu aplicare generală sau cu un destinatar specific. Decizia este obligatorie în toate elementele sale. Ca și regulamentul, aceasta nu poate fi aplicată incomplet, selectiv sau parțial. Decizia poate fi un act legislativ sau nelegislativ. Deciziile sunt acte legislative atunci când sunt adoptate în comun de către Parlamentul European și Consiliu, de către Parlamentul European cu participarea Consiliului, de către Consiliu cu participarea Parlamentului European. Deciziile nelegislative pot să ia și forma unor acte delegate și de punere în aplicare. Reglementările internaționale sunt o manifestare de voință a statelor. Aceste acte normative sunt cunoscute sub denumirea de tratate, convenții, acorduri. Legătura reglementărilor internaționale cu dreptul intern este stabilită tot de Constituțiile statelor, în care, de regulă, se arată că pentru a fi aplicabile și a face parte din dreptul intern, acestea trebuie ratificate de către state. Ratificarea lor se poate face și separat de către Uniunea Europeană, ca entitate de drept internațional, caz în care prevederile acestora se vor transpune în reglementările Uniunii Europene. O concluzie a celor anterior prezentate poate fi organizată schematic astfel. Legislația, la modul general, pentru majoritatea domeniilor și pentru oricare dintre statele membre ale Uniunii Europene, cunoaște 3 paliere de reglementare. Legislația națională specifică fiecărui stat, legislația Uniunii Europene aplicabilă fie direct, fie prin transpunere în legislația națională și legislația internațională cu îndeplinirea condițiilor specifice de aplicare a acestor acte de către fiecare stat sau de către Uniunea Europeană. Pentru că regulamentul și decizia au aplicabilitate directă, în continuare vor fi prezentate doar trimiterile de armonizare, transpunere a directivelor. Transpunerea directivelor privind poluanții gazoși. În ceea ce privește poluanții gazoși, se vor regăsi linkuri de trimitere care vizează armonizarea Directivei 50 din 2008 privind calitatea aerului înconjurător și un aer mai curat pentru Europa, ce face parte din grupa reglementărilor generale privind emisiile de poluanți gazoși, Directivei 2284 din 2016 privind reducerea emisiilor naționale de anumiți poluanți atmosferici, care face parte din grupa reglementărilor generale privind emisiile de poluanți gazoși, Directivei 2193 din 2015 privind limitarea emisiilor în atmosferă a anumitor poluanți provenind de la instalații medii de ardere, care face parte din grupa reglementărilor specifice privind poluanții gazoși în anumite activități. Trimiterile privind transpunerea Directivei 75 din 2010 privind emisiile industriale, adică Directiva IPPC, se regăsesc în secțiunea 3 privind transpunerea directivelor privind poluanții metale grele în aer. Transpunerea directivelor privind metale grele. Corespunzător prezentării făcute în unitatea 1, protecția mediului față de poluarea cu metale grele beneficiază de reglementări generale pentru fiecare factor de mediu afectat, precum și de reglementări specifice pentru activități și sau produse.
Pentru reglementările generale privind emisiile de metale grele în aer, este prezentată transpunerea Directivei 107 din 2004 privind arsenicul, cadmiul, mercurul, nichelul și hidrocarburile aromatice policiclice în aerul înconjurător, Directivei 50 din 2008 privind calitatea aerului înconjurător și un aer mai curat pentru Europa, Directivei 75 din 2010 privind emisiile industriale. Pentru reglementările generale privind emisiile de metale grele în apă, sunt prezentate transpunerile următoarelor directive. Directiva 60 din 2000 de stabilirea unui cadru de politică comunitară în domeniul apei, Directiva 105 din 2008 privind standardele de calitate a mediului în domeniul apei, Directiva 118 din 2006 privind protecția apelor subterane împotriva poluării și a deteriorării. Pentru reglementările privind poluanții metale grele în sol, sunt prezentate transpunerile următoarelor directive. Directiva 278 din 1986 privind protecția mediului, în special a solului, atunci când se utilizează nămoluri de epurare în agricultură, și Directiva 65 din 2011 privind restricțiile de utilizare a anumitor substanțe periculoase în echipamentele electrice și electronice. Transpunerea directivelor privind pesticidele. Având în vedere faptul că majoritatea reglementărilor sunt sub forma regulamentelor și a deciziilor, în această unitate se prezintă doar transpunerea Directivei 128 din 2009 de stabilirea unui cadru de acțiune comunitară în vederea utilizării durabile a pesticidelor la nivelul statelor implicate în proiect. Pentru reglementările privind poluanții organici persistenți. Reglementările privind poluanții organici persistenți prezentate în unitatea 1, stabilirea legislației Uniunii Europene generale și specifice pentru poluanții toxici, nu necesită prezentare suplimentară în această unitate, deoarece actele normative sunt emise doar sub forma regulamentului, act normativ al Uniunii Europene, ce nu necesită transpunere. Ca o scurtă concluzie, după parcurgerea acestei unități, se impun următoarele. Directiva face parte din dreptul secundar al Uniunii Europene, fiind adoptată de instituțiile Uniunii Europene în conformitate cu tratatele de bază. Odată adoptată, directiva este transpusă apoi de țările Uniunii în legislația lor națională în vederea aplicării ei. Directiva este un instrument flexibil, utilizat în principal ca mijloc de a armoniza legile naționale. Directiva le impune țărilor Uniunii Europene să atingă un anumit rezultat, dar le lasă libertatea de a alege cum îl vor atinge. Transpunerile diferă de la o țară la alta ca formă și număr de acte adoptate. Pentru înțelegerea completă a celor expuse în cadrul acestei unități, vă rog a accesa și linkurile special create pentru identificarea transpunerilor. Vă mulțumesc pentru atenția acordată.